Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Stând eu așa și având grijă de micul Darius, mi-am adus aminte de o conversație pe care am avut-o cu vampirul, în care îmi spunea el cât de greu le era jucătorilor reveniți din nou pe oficial după foarte mulți ani să se acomodeze cu toate noile update-uri și să joace eficient. Și bineînțeles, fără să investească o gălăgie de bani. Da, tati. Așa e. Totodată am văzut prezentări de conturi la alți youtuberi, oameni care investeau 10, 15, 20K în acele conturi și totodată nu aveau mai nimic care să justifice investițiile respective. Excluzându-i pe cei care au venit considerabil și vor doar să se distreze, iar 15K nu reprezintă mai nimic pentru ei, nu ai voie să bagi o asemenea sumă și să nu fii în top 5% jucători de pe server în PvP. Și chiar dacă nu-ți place PvP-ul, da, așa este, tot trebuie să produci în PvM undeva la 20 de ani plus. Să nu înțelegeți greșit, nu spun că trebuie să bagi 10K ca să poți produce acei ion, spun doar că poți fi un jucător de top cu o investiție mult mai mică, de 2-3.000 pe an să zicem. Așa că am decis să pornesc această serie în care am să vă arăt tot ceea ce aveți de făcut și MD-urile pe care le aveți de investit pentru a ajunge în top 5% jucători de pe server. Tot ceea ce am să vă arăt în acest tutorial se va raporta la un server nou, dar bineînțeles puteți folosi informațiile respective și pe unul vechi. Țineți minte că obiectivul final este să ajungeți să produceți 20 de ani plus zilnic, deci drumul nu va fi unul ușor și ieftin. Pentru început trebuie să alegem clasa, iar aici avem 3 variante, războinicul aură, surame sau lican. De ce trebuie să alegem doar dintre cele 3 clase? Pentru că acestea evoluează mai ușor și aduc un farm mai rapid. Personal am să aleg cea mai comună clasă, războinicul aură și bineînțeles un șaman pentru buff. Dacă este vorba de un server nou, vă recomand să aveți un minim 8-10K de monede dragon, ceea ce nu e nici pe departe suficient, dar poți avea un start destul de bun. Înainte de orice altceva, mergeți pe item shop și cumpărați următoarele lucruri. Pachet de sarcini biolog, inel experiență de 15 sau 30 de zile, 5 elixirul soarelui M, 1 elixirul soarelui M, 200 de mantii, power booster sau dacă nu l-aveți disponibil, un cufăr melee mare, 2 cufere războinic corp L, din care unul o să-l deschideți pe șamancă, blueberry pentru războinic și mafi pentru șamancă, apărare element, skin armă, 5x attack sight, 5x apărare sight, 10x licoarea atacului, 10x licoarea vitezei de mișcare, atac automat, papuși de vânt dacă serverul nu vă dă unii gratis, dar dacă jucați pe taie gârgost o să primiți gratis pe fiecare zi, și a treia mână dacă serverul are drop de ang. Până aici au fost doar lucrurile sigure, de aici încolo începe jocul de noroc, pentru că o să aveți nevoie de costume și amulete. Puteți lua bineînțeles ce este disponibil pe item shop în perioada respectivă, dar sfatul meu este să alegeți uniforma de marină pe care o găsești în cutie albastră sau albă de lux, pentru că oferă următoarele bonusuri. Puterea împotriva elementelor este esențială pentru că oferă un damage semnificativ în V2, SD3, V3, V4, dar și în boss. Să fiu sincer, mă așteptam să deschid minim 30 până să iau un set, dar se pare că am lovit speciala. Pe șamancă alegeți orice set care oferă mai multă experiență. Dăm reloc pentru a se activa experiența site și tot timpul să verificați urielul pentru că pe unele servere oferă bonus de experiență. Luăm arma tineri eroi pe care o primim din 10 în 10 nivele până la nivel 70, iar primul obiectiv este să facem level 10. Odată ce am atins acest level, mergem la gardien să ne alegem clasa, luăm arma tiner eroi și punem toate punctele pe vit. De ce pe vit și nu pe sătără, urmează să vedeți. Cumpărați armură, scut, coif și o brățară de lemn,
o faceți full bonus și dați schimbă până prindeți PV sau rezistențe. Pentru fiecare item full, o să punem o medie de 6 adaugă. Este posibil să aveți noroc și să meargă doar din 4, dar este mai bine să ne raportăm la realitate și nu la noroc. Pentru fiecare rezistență de 15, o să punem o medie de 16 schimbări. Esențial, pe brățară trebuie să adăugați și marmură, care costă 50 de MD-uri, iar media de marmură pentru fiecare item o să fie de 4 bucăți. De ce trebuie neapărat marmură adăugată pe brățări, coifuri, armuri? Pentru că îți crește șansa să prinzi rezistențe, bonusuri de care avem neapărată nevoie mai târziu pentru hărțile în care urmează să dăm level sau să farmăm. Puteți alege să cumpărați și colierul de lemn și să-i adăugați 4 bonusuri, dar personal nu recomand, deoarece trebuie să băgați blesuri în el mai târziu pentru a-l face plus 5 sau plus 6. Următoarea destinație, map 2, sălbatici. Activăm site-urile, elixirele și direct manti. Stai puțin. Level 10, iteme plus 0 și direct manti la sălbatici? Da, pentru că am pus toate punctele pe vit. Păstrați toate colierele și papucii care oferă rezistență foc sau fulger. O să aveți nevoie de ele mai târziu. Continuați să puneți punctele pe vit până faceți 40, iar apoi mergeți pe 2 vit 1 str. Următorul pas este să faceți iteme minim plus 4, colier de lemn și papuci de bambus plus 5-6, papucii puteți dropa map 1 sau map 2 sau îi puteți cumpăra de pe market. Dacă rămâneți fără yang și nu aveți itemele plus 5 sau plus 6, din nou mergeți la o tură de farmat. Puneți punctele pe aură până la 17, iar în cazul în care nu faceți master, cumpărați de pe item shop rearanjarea abilităților, care o să vă reseteze skill-ul și asigură masterul la 17 puncte. Adăugați 4 bonusuri pe colier și papuci, iar apoi dați schimbă până prindeți PV. Acum aveți suficient PV pentru a merge în alte hărți. Aici putem alege între orci, fanatici, lângă intrare în V3 sau metine. Personal, eu pe fiecare server am ales orcii pentru mult râfnitul dinte de orc. Citiți aurele din cuferele războinic L, cu concentrate bineînțeles, băgați site-urile și rămâneți aici până la level 30. Pe șamancă faceți master prima dată la binecuvântare, apoi la ajutor, iar punctele distribuiți-le toate pe int până faceți full. Nu uitați să duceți dintele de orc la biolog și neapărat să folosiți elixirul explorării pentru a vă mări șansa de reușită, pe care deja îl aveți din pachetul sarcin biolog cumpărat la început. În acest moment deja trebuie să vă construiți setul de foc. Cum deja aveți papuci și colier și poate și brățară, depinde după caz, mai trebuie să vă faceți armura și coiful. În cazul în care o să prindeți 15 fugeri pe armură, nu schimbați, o să aveți nevoie mai târziu. Faceți o alta plus 4 sau plus 6 și dați schimbă pe aceea. Acest lucru se aplică și în cazul coifului și brățării. În momentul de față trebuie să puneți un minim de 50 foc, iar următoarea destinație V2.
Dar înainte de asta, trebuie să deblocați cele 4 inventare cu extinderi inventar. În cazul în care stați prost cu MD-urile, deblocați doar un inventar pe fiecare cont. Tot de pe Item Shop, mergeți și selectați cantitatea de 25 de bilete de V2 pentru a activa reducerea de 73% și mergeți direct către camera mare din V2, unde deja o să puteți da mantii după doar o oră de la deschiderea serverului, dar asta o să vedeți abia în partea a doua. Sper că acest videoclip v-a ajutat sau o să vă ajute pe viitor și v-a făcut să înțelegeți suma cu care trebuie să porniți pentru a fi în vârful clasamentului. Nu uitați să dați mai departe acest videoclip prietenilor voștri buți care încă farmează map 2, să lăsați un like și să-mi spuneți părerea voastră legată de această serie. Eu vă mulțumesc pentru atenție și până data viitoare, numai bine!